antrenor Sfântului? L-avem pe antrenorul de la Sfântul Gheorghe, Peter. O să rog să se prezinte un picuț. Cum a început luptele? E interesant să vedem cum a apărut în lupte, ce antrenor a avut, cum a fost descoperit. În 76, 1976, a fost un meu antrenor, Elekes. Elekes, da. El m-a depistat și mi-a fost antrenor până în 80. Cum te-a depistat? Cum a făcut el selecția? Selecția la o școală? La... Nu, erau într-un cantonament, într-o stațiune, eu eram acolo întâmplător la bazin, era un bazin de not cu apă termală și cred că după fizicul meu care l-aveam da, atunci, așa mai înalt, da, mai înalt, mai... Și așa a început viața mea, cariera mea de luptător. Da. Până în 80, după 80 și am plecat în armată, bine, în fine, deci atunci... În armată ai avut posibilitatea să continui? Da, am fost la Maestru Rudian la Steaua, deci în anii 80-83, așa ceva. Până m-am întors la CSM Sfântul Gheorghe, am continuat la seniori acolo până în 90-92, de fapt, am devenit antrenor. Împreună cu Mate Fiar, bine am apucat. Deci după 90 s-a făcut o schimbare, plecase antrenorii de luptă din Sfântul Gheorghe și aș putea să zic că în generația nouă, Mate Fiar, cu mine am început luptele din Sfântul Gheorghe. Da, el e lider acum în lotul național, da, Mate Fiar. Am fost acum 3 ani împreună, deci din 2008 până în 2012 împreună am fost la lotul național. Pe urmă am plecat eu și el, de fapt, amândoi. Acum l-au rechemat la lotul național. Da. Eu zic că e un tehnician foarte bun și sper ca să facă rezultate. Bine. Deci ai trecut prin toată filiera, și sportiv, și antrenor, și la lot, și la club, și la... Da, așa. Cum ai defini talentul? Cam ce calități ar trebui să zici că ar trebui să ai un sportiv de la lupte? Și de la alte. Părerea mea, deci, luptele moderne, care, să zicem că e acum luptele moderne, la selecție, brațe lungi, picioare lungi și o statură atletică. Deci cam asta ar veni. Nu mai putem vorbi ca pe vremuri că luptători care e scump și gras, da, nu mai există. Fiind participanți la europene și mondiale, mai ales la juniori și cadeți, am văzut toți așa cu brațe lungi, înalți, frumoși, deci sigur că au avantaje mai... constituția fizică, dar alte calități, alte zic, calități, viteză, forță, demnare, psihice, da, ce... Da, eu zic așa că în momentul în care găsim un sportiv care are stil atletic, cum ar veni, da? Și are și puțin îndemânare de la lupte, noi putem să-i facem, de fapt, să o pregătim. Îndemânarea și... e foarte importantă. Da, îndemânarea chiar multă... Și, pe urmă, viteza, forța, noi, deci un antrenor să mai dezvolt, se dezvoltă pe parcurs. Da. Și deci, asta ar fi selecția. Deci, cum, dar cum îl depistezi? Cum ajungi la ei? Cum te adresezi? Te duci în școli? Cum faceți voi selecția? Sincer, nu trece lună să nu trec prin școli. Treceți la fiecare școală, da, în general și de multe ori trec și pe la licee, deci mai ales cei care vin de la țară, și clasa a noua, clasa, deci cum ar veni, le ajung de la țară la oraș, deci cum ar veni la Sfântul Gheorghe, mergem în continuu în continuu. Și am contacte destul de și prietenii cu profesorii de sport de la licee. Da, este foarte important, da. Că în momentul în care ei depistează că știți foarte bine, deci care e bun atletism la handbal, la fotbal, e bun, e bun și la lupte. Deci invers. Cam așa ceva e. Deci, și atunci în momentul acela, sau am colegi care sunt la atletism, apar copiii acolo și el știe că nu o să fie atlet niciodată din el să fie alergător, că are altfel de... Și atunci vorbim, colaborăm cu ei. Aveți și club sportiv școlar, liceu de special de cu program sportiv? Sportivă, deci numai școală sportivă. Școală sportivă? Și program de după masă, cum ar veni, deci după orele de, de curs. Da. De curs. Dar n-aveți și club sportiv de departamentul Ministerului Sportului? Avem CSM-ul, deci club sportiv municipal, care e patronat de Ministerul Sportului și avem școala sportivă. Da. Iar la CSM, cum a venit de colegul meu, acolo e echipă de seniori și de fete și de băieți. E foarte, foarte bun, fiindcă noi putem să avansăm și să promovăm. Da, deci aveți legătură de la copii la seniori. Da, da, până la seniori. Deci și asta e un lucru foarte important. Alte aturi, ce aveți voi la în afară tradiție și așa, că sunteți antrenori buni, experimentați deja acolo, ce aturi mai aveți la Sfântul Gheorghe? De ce să
În primul și în primul rând e tradiție. Deci unul dintre cele mai vechi sporturi care au fost, avem și un memorial care anul acesta a avut al 30-lea, deci da, al 30-lea memorialul Boțo Nipal. Deci chiar 30 de ani că a decedat și ei chiar... Câte săle de antrenament? Aveți mai multe săle? Nu, avem o singură sală, care e a noastră, numai a noastră, deci nu ne deranjează nimeni. Bine, avem și sala mare care ar trebui să, da, să le punem... Sala polivalentă, vreți să zic, da. Acolo putem organiza, avem o sală a școlii sportive, cum ar veni de putem, ar organiza competiții, da. Deci nu e problemă, dar sala unde ne pregătim nu e cea mai... Da? Dar e a noastră. E a voastră, deci și numai noi, da, intrăm, deci numai, da, luptele intră. Și asta e un lucru e la dispoziție 24 de ore. 24 din 24, deci da, numai a noastră e. Da, și cu aveți dotare, aveți tot. Cu sala de forță, cu vestiare, cu saună, cu tot. Nu e de categoria întâia, dar noi suntem mulțumiți că sunt ea noastră. Da, da, da. Păi aveți, am înțeles că aveți și hotel sportiv, aveți, da, și alte... Da, CSM-ul, Clubul Sportiv Municipal, are și hotel de sportiv, unde, de exemplu, stau luptătoarele aceștia de calitate de la CSM și, acum să vă spun așa, ei au masă bufet suedez, stil bufet suedez, casă, masă, deci totul, da, la un nivel foarte înalt, deci e ceva frumos. Și mulți sportivi de la școala sportivă așteaptă sau luptează pentru a ajunge... Da, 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 deci au modele. Suntem trei antrenori, asta e cel mai important lucru, nu știu cum alții cum lucrează, noi suntem trei antrenori și de foarte mult, Kertész, David, Matefi, Arpad și eu. Și încercăm să lucrăm stil piramidă. Deci asta din 91, chiar 92, stil piramidă. Ce înseamnă? Deci toți avem și mici și o punem una peste alta. Și avem o grupă de performanță, cum ar veni, și acolo intră din fiecare grupă cel mai bun, da, ajunge până acolo. Și avem special oră program, deci antrenament seara, cum ar veni cu ei, și acolo intră toți de la fiecare grupă cel mai bun. Da, da, da. Și să ne ocupăm separat cu ei. Deci selecția, știți cum e, că e foarte bun, se vede copilul că e bun, e talentat, e gutare. Dar ne dăm seama după o lună, două, că nu-i pentru lupte. Da. Nu. Dar sunt alții care, și atunci dacă după un jumătate de an, un an de zile, ajung ei la un nivel așa, intră în grupa de performanță. Deci e important că aveți înțelegere între voi. Da. Nu-s orgolii, da, nu-s invidiu, da, nu-s discuții. Nu avem chestiile acestea, nu avem. Mai mult ca atât, nu știu dacă ați auzit acum Ința Crista, care a trecut prin fiecare, trei antrenori, s-a zis, era anul trecut cea mai bună luptătoare, anul acesta. Da, amintește câteva rezultate mai bune așa de la Sfântul Gheorghe, ce e pe acolo? Păi, aș putea să spun pe Ința Crista, acum recent, care anul trecut a fost medaliată cu argint la europene de cadet și medaliată cu bronz la mondiale. Anul acesta, la junioare, a luat locul 3 la junioare și locul 5 la mondiale, deci la europene și la junioare. Eu văd un viitor strălucit pentru ea, deci și la anul va fi încă junior, deci născută în 96, înseamnă că 2 ani mai are la dispoziție ca să demonstreze și abia atunci ajunge la senioare. Eu sper ca să fie așa cum dorim noi. Avem pe lângă cea bine, avem la CSM care tot așa, pe Mândălina, Linguraru, pe ăștia care tot prin noi au trecut, da, decât când au apărut și la băieți avem niște sportivi, dar nu cu performanțe așa de mari decât la... Aveți microbuz, aveți alte, da, cu financiar, vă descurcați? Bine, la școala sportivă, având rezultatele acestea pe care le avem, nu avem piedici, deocamdată. Avem 2 microbuze la școala sportivă. Și directorul nostru e un domn, să zic așa, a zis, cine are rezultat are și prioritate. Deci a încercat să pun pe balanță. Deci v-ați impus un pic, da, acolo, prin, da, performanță, prin seriozitate, prin tot, da, ce este. Și ne înțeleg, bine, greutăți sunt ca peste tot, echipamentul,
tare, cu tare. Nu prea avem bani pentru supraalimentație. Știți, legile aceștia da. Care sunt la școli mai ales. Mă, nu putem să le oferim bani, dar în schimb putem să le oferim hrană, deci supliment de efort și cu tare. Deci, alte, da, că, aveți alte, activități. Da, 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 cât de cât. Și directorul meu fiind mai tânăr și cu tare și îi place performanța și apreciază. Deci asta e un lucru foarte, foarte. Bine, eu îți mulțumesc pentru discuție, vă doresc succes în continuare și să sperăm că vor fi rezultate și la seniori. Să sperăm, acum așteptăm. Că deocamdată ne mișcăm până la... locul 5, Mădălin. Bun, dar n-am prins mai sus. Bine, aduci operații, aduci probleme cu genunchi. Bine, eu zic în general, nu numai. Sper ca să de la anul va fi Ințea Hristos sau dăm de tot, de definitiv la CSM, că nu mai avem, deci e ultimul an de liceu și oricum dacă termine școala nu mai avem cum să, și va fi, eu sper ca colegul meu ca să-i ajute pe ea ca să ia niște să autoritățile niște... locale țin cont de faptul că aveți niște rezultate pe acolo? Sau mai puțin? Acum luptele, știți că e sportul săracilor. Așa se spune. Da, din păcate. Din păcate. Nu e un basket, nu e un fotbal, nu e un cutare. Da. Eu nu pot să zic că deloc nu îi interesează, dar cred că trebuie să mai se implice mai mult. Da, da, da. Mai mult. Loc de mai la sfârșit de an, dacă se face un clasament cu cei mai buni sportivi, nu zic că nu ne ajută. Deci, financiar, pe sportiv, că nu pe noi, deci nu e o problemă. No. Și ne ia în considerare. Dar eu aș aștepta mai mult, deci rezultat. Sigur că... Bine, și ei spun că la individual e mai ușor. Eu n-am înțeles chestia aceasta. Deci la individual e mai ușor să ajungi să faci rezultat mai mare decât la sport de echipă. Dar eu nu zic că nu se implică, dar mai e loc. Bine, încă o dată succes, mult și multă sănătate și să ne vedem cu bine. Sănătate. Mulțumesc.